Ne vor deveni și echipa Litoral TV a pus mână de la mână. Am văzut, am văzut. Dorința de a vă ajuta. Sperăm să vă fie de folos. Ziua de 1 martie i-a adus cel mai frumos mărțișor pe Trei Colgiu, femeia din Valului Traian, care trăiește de mai bine de 10 ani o dramă. Oamenii cu suflet din Năvodari, împreună cu echipa Litoral TV, au reușit să strângă banii necesari pentru ca aceasta să nu își piardă și celălalt picior. Cu lacrimi de bucurie, doamna Colgiu a mărturisit emoționată că este primul mărțișor pe care l-a primit astăzi. Vă spun mulțumire și pentru la noastră și celor de acolo, de la... Nu vă dar la toți și sănătate. Mulțumim. În primul rând asta, pentru că știți de ce? E, cred eu, cel mai bun lucru. Femeia nu poate întrerupe tratamentul pentru că asta ar duce la amputarea piciorului stâng. După ce a epuizat toate căile de a face rost de bani, doamna Colgiu își pierduse speranța. Acum totul s-a schimbat. M-am simțit foarte rău și atunci... Am mers la Constanța, ăștia n-au vrut, și atunci am sunat la București. Medicul și-a spus, vină la București. Și cum o să merg din nou 6 luni de zile, până în iulie, cred că o să merg în fiecare lună. Deja acum, eu chiar am vorbit cu doctorița de familie să-mi lase, că ea are lângă bariera acolo în magazin, să-mi lase trimiterea ca să pot să mă duc să-mi iau comanda la ambulanță, că... Suntem țara hârtiilor, deci trebuie personal trimite prin fax la ambulanță, dar telefonic nu sau așa, nu, trebuie să te... Mort cu, trebuie să te duci acolo, să te vadă ei. Săptămâna viitoare, Petra Colgiu va pleca la București, unde va beneficia de tratamentul salvator. Totul a devenit posibil datorită vouă, oameni cu suflet mare care ați decis să întindeți o mână de ajutor.